Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та президент Республіки Молдова Майя Санду. Домнілор ши домнілор, екселенція салі, президенті Республіки Молдова, домна Майя Санду, ши президенті України, домну Володимир Зеленський. Розпочинаємо церемонію підписання українсько-молдовських двосторонніх документів. Сіануться церемонія десемнарі документів лорбілатералі Молдо-Українені. Президент України Володимир Зеленський та президент Республіки Молдова Майя Санду підписують спільну заяву. Президент Республіки Молдова, екселенція са домна Майя Санду, що президент України, екселенція са домну Володимир Зеленський, сімнязе. Декларація комуни. Підписується меморандум щодо розвитку транспортно-транзитного потенціалу України і Республіки Молдова. Сесемняза меморандум привінде з Волтаря потенціалу ді транспорт ші транзит ал Республіки Молдова ші ал Україні. Церемонію завершено. Церемонія десемнарі са фіналізат. Заява президента України Володимира Зеленського. Декларація президента України, екселенції салі, домну Володимир Зеленський. Дуже дякую. Вам мульцюнеск. Стимате домно președinte, стимате домне și стимați домни, telespectatori, în primul rând, într-adevăr, vreau din suflet să felicit cetățenii Ucrainei și Moldovei cu ocazia anului nou, Crăciun fericit și sărbători de iarnă fericite. Cred că 2021 va aduce țărilor noastre succes, prosperitate și, bineînțeles, multă sănătate tuturor cetățenilor noștri. Mi este deosebit de plăcut să salut astăzi la Kiev președintele Republicii Moldova, doamna Maia Sandu, precum și pe membrii delegației Moldovei. Îmi face dublă plăcere faptul că prima sa vizită în afara țării, doamna președinte, o efectuează anume în Ucraina. Astfel, sunt convins că 2021 va consolida și relațiile noastre de prietenie și parteneriat. Mai ales, având în vedere că țările noastre au nu doar
frontieră comună și trecut comun, dar și o viziune privind viitorul țărilor noastre în calitate de membri cu drepturi depline a Uniunii Europene. Aceasta este unul din aspectele cele mai importante stabilite în cadrul negocierilor. Nu mai puțin important au fost subiectele privind valorile europene și securitatea regională. Republica Moldova sprijine suveranitatea și integritatea teritorială a Ucrainei. Nu este frică să numească Crimeea ucraineană. Am informat în detalii privind situația actuală din Donbas și soluționarea pașnică. Acesta este un proces nu simplu și îndelungat. Ieri am avut o pierdere de luptă. Un soldat, Oleg Vitaliovici Andrienko, exprim sincere condoleanțe familiei și fraților de luptă. Astăzi, noi, de asemenea, am discutat situația din Transnistria, din Moldova, și am avut un schimb de opinii cu privire la Transnistria, în special având în vedere rolul de mediator a Ucrainei în formatul 5+2. De asemenea, vreau să subliniez că poziția Ucrainei privind soluționarea transnistriană este neschimbată. Sprijinim ferm suverenitatea și integritatea teritorială a Republicii Moldova în cadrul frontierelor recunoscute internațional. Afară de aceasta, împreună cu doamna Sandu și echipa dumneei, am discutat o gamă largă de întrebări a relațiilor dintre Ucraina și Moldova, în special cu privire la dialogul la cel mai înalt nivel și de a-l face efectiv. Ne-am înțeles de a instituționa un consiliu prezidențial în cadrul Crea, vom forma strategie și coordona acțiunile pentru a soluționa subiectele relațiilor bilaterale. Am ajuns de acord cu privire la impulsionarea economiei, cooperării în domeniul de energie, infrastructură și transport și tranzit. Avem o idee ambițioasă cu privire la construirea unei magistrale moderne care va conecta Kievul și Chișinăul. Cu acest scop am discutat posibilitatea construcției unui pod peste Nistru. Aceasta va scurta timpul călătoriei dintre capitalele noastre. Aceasta este, de asemenea, am discutat cu privire la comerț, la simplificarea tranzitului și îmbunătățirea contactelor interumane. Aceasta este cel mai important. Este important, de asemenea, lupta comună împotriva contrabandei pe segmentul dintre frontiere dintre Ucraina și Moldova. De asemenea, important este cooperarea pentru integrarea comună în piața comună europeană. Am discutat despre cooperarea în domeniul energetic, despre mărirea volumilor de stocare a gazelor Moldovei în facilitățile respective a Ucrainei, tranzitarea energiei electrice din Ucraina în România, care va trece prin teritoriul Moldovei. Bineînțeles, un aspect important a dialogului interstatal, totdeauna vor fi cetățenii statelor noastre. Am subliniat importanța de a introduce procedura de trecere a frontierei folosindu-ne de cardurile de identitate pentru cetățeni. A fost important un aspect cu privire la drepturile ucrainenilor din Moldova și minorității moldovene din Ucraina. Nu am ocolit și aspectele problematice care pentru mulți ani au fost pe pauză, fără nicio mișcare. Această gamă de aspecte este cunoscută experților sub numele de înțelegeri pachet.
cu doamna președinte ne-am înțeles despre activizarea grupurilor de experți pentru a ajunge la un consens între statele noastre. Trebuie să eliminăm toate aceste întrebări de pe agenda bilaterală a relațiilor de bună vecinătate. Aceasta este în interesele și Ucrainei și Moldovei. Doamnelor și domnilor, o parte separată negocierii am acordat un subiect strategic privind integrarea Ucrainei și Republicii Moldova în Uniunea Europeană. Statutul de membru în UE este un obiectiv strategic, abordările noastre sunt comune, precum este important parteneriatul estic. În acest sens, important este obținerea vaccinului. Am discutat acest aspect cu doamna Sandu. Considerăm că statele parteneriatului estic trebuie să acorde o atenție ridicată privind procedura comună de aprovizionare a vaccinului. La final, exprim încă o dată din suflet doamnei Sandru pentru vizita la Kiev, în Ucraina, și în special pentru deschiderea și disponibilitatea pentru cooperare, pentru dezvoltarea relațiilor de prietenie, anume astfel de relații dintre statele noastre. Încă o dată vă invit la să vizitați Ucraina cu ocazia a celei de-a 30-a aniversare a independenței, care va avea loc pe data de 24 august. Încă o dată mulțumesc. Republicii Moldova, excelenței sale, doamnei Maia Sandu. Șanovni pane prezidente, șanovni pani ta panove, шановні друзі, мені дуже приємно перебувати сьогодні у Києві з першим офіційним візитом як президент Республіки Молдова. Аж дорі să mulțumesc domnului președinte Zelenski pentru invitația de a face această vizită. Mă bucur să mă aflu la Kiev în calitate de președinte pentru a relua prietenia dintre țările noastre la cel mai înalt nivel. În ultimii ani, dialogul moldo-ucrainean la nivelul șefilor de stat a fost practic suspendat. Reiterez faptul că Ucraina este un partener strategic pentru Republica Moldova și menținerea unei colaborări constante și pragmatice cu Ucraina este un obiectiv important pentru Republica Moldova și pentru instituția prezidențială. Sunt bucuroasă să vă anunț că astăzi am convenit cu domnul președinte să aducem relațiile noastre la un alt nivel, cel de parteneriat strategic. Astăzi facem un pas important spre stabilirea acestei relații strategice. Am decis să instituim Consiliul Președinților Republicii Moldova și Ucrainei ca un nou format permanent de colaborare la nivel înalt. Acest mecanism de interacțiune permanentă ne va ajuta să elaborăm politici și strategii și să contribuim la soluționarea problemelor de pe agenda bilaterală, precum și să monitorizăm implementarea înțelegerilor convenite. În cadrul întrevederii, am reafirmat voința noastră comună de a intensifica implementarea de către țările noastre a agendelor de integrare europeană. Această cale este o opțiune strategică pentru Republica Moldova și Ucraina și o modalitate sigură de a construi un stat funcțional cu o economie de piață modernă în interesul cetățenilor. Am pledat, la fel, pentru consolidarea dialogului moldo-ucrainean în cadrul parteneriatului estic, în special în cadrul summitului acestei inițiative care va avea loc în acest an.
am acordat o atenție aparte subiectelor care rămân nedefinitivate de mai mult timp în relațiile moldo-ucrainene. Am convenit să intensificăm eforturile și să identificăm soluții reciproc avantajoase pentru problemele existente. În acest context, am convenit asupra relansării dialogului pe linia instituțiilor de profil din țările noastre, inclusiv continuarea activității grupurilor de lucru și a comisiilor bilaterale, sectoriale, pe dosarele de actualitate. Am discutat necesitatea de a găsi soluții în interesul cetățenilor ambelor state în domenii cheie, cum ar fi asigurarea securității la frontiera de stat comună, asigurarea protecției mediului, cooperarea în domeniul energetic, reglementarea prin prisma normelor de drept internațional și în interesul ambelor state a subiectelor ce țin de recunoașterea reciprocă a drepturilor de proprietate, dezvoltarea continuă și balansată în comerțul bilateral, liberalizarea transporturilor internaționale dintre țările noastre și problemele ce țin de funcționarea complexului hidroenergetic nistrean. Având în vedere că apele fluviului Nistru asigură viața și bunăstarea peste 7 milioane de oameni care locuiesc în bazinul acestui râu, atât din Republica Moldova cât și din Ucraina, este foarte important să continuăm dialogul dintre țările noastre pentru a asigura protecția și utilizarea durabilă a râului Nistru, pentru ca apa lui să servească atât generației noastre, cât și generațiilor următoare. Am convenit să impulsionăm identificarea unei soluții durabile pentru a asigura călătorii reciproce în baza buletinelor de identitate, lucru de care ar beneficia cetățenii ambelor state. Am expus opinia comună, potrivit căreia depășirea problemelor existente în cel mai scurt timp posibil ne va permite să ne concentrăm pe deplin asupra lansării unor proiecte noi în diverse domenii, cum ar fi infrastructura, transport, ecologie, turism, inclusiv cu implicarea potențială a partenerilor noștri europeni. Un proiect discutat în acest sens, în cadrul întâlnirii, este dezvoltarea infrastructurii rutiere pe traseul Chișinău-Soroca-Iampil-Chiv. Acest lucru va permite crearea unui coridor de transport rutier care va scurta timpul de călătorie între Chișinău și Chiv și ar putea deveni cea mai rapidă cale din regiunea centrală a Ucrainei spre țările din Europa Centrală și de Sud-Est, facilitând totodată impulsionarea tranzitului rutier pe teritoriul Republicii Moldova. Împreună cu domnul președinte Zelenski am purtat discuții consistente pe marginea problematicii de securitate. Am pus accent pe provocările și amenințările care afectează atât securitatea națională, cât și cea regională. Stabilitatea și securitatea Republicii Moldova și a Ucrainei este vitală pentru ambele state. În acest context, am reconfirmat sprijinul reciproc și ferm pentru soluționarea pașnică a conflictelor, bazată pe respectarea suveranității și integrității teritoriale a statelor noastre în cadrul frontierelor recunoscute la nivel internațional. Aș vrea să subliniez că Republica Moldova susține ferm și fără rezerve integritatea teritorială și suveranitatea Ucrainei. În încheiere, aș dori să remarc încă o dată caracterul sincer al discuțiilor purtate cu domnul președinte și deschiderea reciprocă de a asculta și înțelege pozițiile și argumentele invocate. Sunt convinsă că un astfel de dialog permanent pe care am convenit astăzi să-l instituim este în interesul național al ambelor țări. Voi profita de această ocazie pentru a reitera invitația adresată domnului președinte Zelenski de a efectua o vizită oficială în Republica Moldova și sper să ne revedem cât de curând la Chișinău. Vă mulțumesc! Дякуємо за увагу.